și bine m-am regăsit la un nou vlog și o să voi da tricul cu Kendama și alături de el. Da, și să vă abonați la el, o să scrie like-ul în descriere. Da, și hai să dau eu. Da. Să vedeți. Vă da el schemele deocamdată și eu
la un nou vlog și voi